ziua, mă numesc Cristina Beatrix Contra și sunt primul afirmator din seara asta. Voi începe prin a defini pirateria online și decriminalizarea pirateriei online. Pirateria este în termeni absoluți exercitarea uneia din drepturile exclusive ale deținătorului dreptului de autor, fără permisiunea acestuia. Totuși, prin decriminalizarea pirateriei online, se urmărește considerarea utilizării libere și gratuite în scop necomercial a materialelor ce intră sub incidența drepturilor de autor, un fapt social și juridic acceptat. Trebuie menționat că cei ce obțin profit din distribuirea acestor materiale contra cost, în mod legal, rămân în continuare sub incidența acestor drepturi. În ziua de astăzi, toată lumea a ajuns să eticheteze pirateria online ca pe un fenomen extrem de grav și negativ. Dar ce ar fi dacă am considerat pirateria online un rău necesar al epocii tehnologizate? Trebuie să ținem cont de faptul că, în primul rând, oferă promovare gratuită, oferind publicului o modalitate de a testa înainte calitatea produsului și de a se decide dacă într-adevăr merită banii. Prin punerea la dispoziție pe internet în mod gratuit a produselor, crește numărul celor interesați, atrăgând atenția și altor persoane care poate înainte nu ar fi avut o altă modalitate de informare asupra acestui produs. Implicit sunt atrași și mai mulți fani din care cu siguranță unii vor cumpăra produsul în original. Și când spun cu siguranță, trebuie să avem în vedere faptul că trăim într-o societate în care consumismul este un fenomen cu o răspândire poate mai mare decât a pirateriei pe internet. Este cu adevărat o problemă dacă o persoană descarcă un film pe internet, îl vizionează, îi place și apoi își invită prietenii la cinematograf pentru a-l viziona împreună. Un bun exemplu pentru acest caz este filmul The Man from Earth. Acest film, după ce a fost pus pe blogul Release Log, împreună cu un scurt review și un link pentru a fi descărcat în mod gratuit și fără acordul autorului, a atras o mulțime de vizitatori, care mai apoi au încurajat un număr și mai mare de persoane să-l cumpere și să-l vizioneze în cinematografe. Raportul dintre downloadări și cumpărări sau vizionări în cinematografe este de 1 la 10. De reținut, de asemenea, că înainte de a fi pus pe acel blog, filmul se afla pe locul 11.235 în topul IMDb, pentru că apoi să ajungă al 5 la cel mai vizitat film pe același site. Acum ne întrebăm cu toții unde este pierderea. Acel film ar fi rămas în umbră dacă nu ar fi fost pus în mod gratuit la dispoziția utilizatorilor de internet, devenind astfel accesibil publicului larg. O altă falsă iluzie pe care o au unii despre pirateria pe internet este că orice descărcare a unui produs ar fi echivalentă cu o pierdere financiară. Este greșit să considerăm că, în lipsa posibilității de a descărca gratuit un album muzical sau o melodie, individul l-ar cumpăra. În primul rând, cred că fiecare dintre noi a ascultat măcar o dată pe YouTube o melodie care mai apoi nu i-a plăcut și a dat-o uitării. Credeți că ar fi cumpărat acea melodie doar din curiozitate pentru a descoperi dacă îi place sau nu? Internetul are un rol informativ și de asemenea ne lărgește bagajul de cunoștințe, dându-ne ocazia de a pretesta produsele. Un adevărat fan al unei formații nu s-a limitat doar la deținerea melodiilor piratate, ci ar dori să aibă albumele în original sau măcar să meargă la concerte. Dacă popularitatea formației crește pe baza pirateriei online, ea va obține astfel mai mulți admiratori și probabil mai mulți participanți la aceste concerte. Conform studiilor efectuate de Institutul Keto, oamenii au tendința de a investi banii destinați muzicii în concerte în momentul în care au posibilitatea de a descoperi noi artiști prin intermediul internetului. Acest fenomen este într-adevăr în detrimentul materialelor înregistrate, dezavantajând companiile care obțin profit din vânzarea albumelor. Dacă privim însă la nivel macro, reprezintă un avantaj pentru industria muzicală, încurajându-se acest tip de reprezentații live. Un fenomen asemănător întâlnim și la nivelul cinematografiei. Putem deci spune că pirateria online a determinat o schimbare în ceea ce privește atitudinea oamenilor față de proprietatea intelectuală, însă nu putem condamna această schimbare ca fiind negativă. Concluzionăm prin a spune că pirateria online, chiar dacă nu este cel mai folositor fenomen al epocii noastre, nu este nici cea mai gravă problemă cu care se confruntă societatea. Are atât părți bune cât și rele și uneori poate fi chiar benefică. Dacă în loc de piraterie online am privit-o ca pe o metodă de promovare a produselor, am putea considera că pierderile raportate la câștiguri nu sunt chiar atât de mari. Doar produsele de proastă calitate sunt dezavantajate de fenomenul pirateriei online. Mulțumesc! Okay.